Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii martie. Acestea se aplică pentru toți cei care au soarele, ascendentul și luna în leu. Să vedem despre ce este vorba pentru voi dedicat, întrucât luna martie deschide sezonul eclipselor din acest an. Încep întâi cu partea de tranzite astrologice, urmând ca ulterior să vedem care este energia în cărțile oracol de tarot, dar și în talismane. Iar dacă mesajele de aici considerați că vă ajută, apreciez enorm dacă vă abonați și dacă apreciați acest clip. Să vedem așadar, pentru leu luna martie, pe 10 martie, Mercur, planeta intelectului și a gândirii, își începe tranzitul prin Berbec, în casa voastră a noua. Acest sector din viețile noastre ne vorbește despre spiritualitate, despre religie, despre credința noastră proprie, despre studii înalte și aprofundate, despre străinătate și alte culturi, dar și despre chestiuni legale. Mercur în Berbec este o energie foarte iute, este planeta gândirii într-un semn cardinal de foc, energie brută, verbul a fi. Cine sunt eu în adâncul sufletului meu? Este întrebarea cu care s-ar putea unii dintre voi să vă confruntați în această lună. În această lună puteți porni o călătorie interioară în descoperirea propriei voastre identități. Doriți o doză de independență, vreți să vă eliberați sufletul de o povară din trecut, aceasta este luna potrivită să începeți acțiuni noi. Acțiuni care poate au legătură cu străinătatea, planuri și proiecte care poate au legătură cu străinătatea sau acțiuni legale, chestiuni legale pe care doriți să le faceți, acte pe care doriți să le întocmiți. Aceasta este o lună în care să vă trasați intențiile, să vă faceți planurile pentru a le putea pune în practică. Pentru alții dintre voi veți vedea cumva, într-o oarecare măsură, o comunicare sau un interes aparte către alte civilizații și alte culturi. Gândul vostru va străbate granița țării în care vă aflați, cel puțin, ca să nu mai spun că puteți cunoaște pe cineva de altă naționalitate sau că puteți face niște excursii, vă puteți planifica o vacanță, un concediu. Pentru alții dintre voi este acea idee de a vă întoarce la niște studii sau de a lua în serios o anume temă, o anume tematică, un anume subiect din viața voastră pe care să începeți să îl aprofundați cu seriozitate acum. Berbecul înseamnă voință, curaj și determinare. Mercur, gândul meu, voința mea, în ce stă de acum înainte? Unde îmi concentrez atenția pentru că este timpul să explorez, să mă extind, să trec dincolo de granițele planului material. Tot în aceea zi, pe 10 martie, avem parte de luna nouă din Pești, din casa voastră a 8-a. Casa 8-a este tărâmul subiectelor tabu, tărâmul misterului, al psihologiei, al puterii. Este lumea de dincolo, de după văl, cea nevăzută. Este și casa care ne vorbește despre taxe, impozite, chestiuni care au legătură cu banii celorlalți, cu resursele împărtășite, cu alocația copilului, cu pensia alimentară, cu asigurarea medicală. O lună nouă vine cu intenții noi, decizii noi, parteneriate noi. Iar peștii sunt ultimul arhetip al zodiacului, sunt un semn foarte spiritual care trece dincolo de planul material și integrează tot, care ajunge la o unitate. O lună nouă în Pești, în casa 8-a, înseamnă mă dezvolt, trec dincolo de lucrurile planului material sau am planuri noi, se întâmplă lucruri noi, vreau să fac contracte noi care au legătură cu banii celorlalți. Poate fi o extindere la nivel de afaceri, poate fi detașarea de planul material și orientarea către suflet în această lună, poate fi crearea de noi conexiuni foarte spirituale, din care de altfel să câștigați și bani pentru a vă putea susține traiul zilnic. Pești înseamnă și arte plastice, fotografie, cum să vă dedicați acum viața, atenția către un hobby pe care poate îl aveți dacă sunteți fotograf sau dacă sunteți artiști plastici. Ceva în această zonă ia amploare. Mai departe, pe 11 martie, Venus, zeița frumuseții, planeta iubirii, intră și ea aici în Pești, în casa a 8-a. Venus este energia magnetică care atrage după sine iubire, stimă de sine crescută, bani, bunuri materiale, frumusețe. În casa care vorbește despre subiecte tabu poate fi
sau poate aduce o iubire nouă despre care să nu spuneți nimănui, sau o conexiune foarte spirituală cu cineva de care v-ați îndrăgostit sau de care vă puteți îndrăgosti acum, sau puteți descoperi că cineva cunoscut cu care deja aveți o relație conștientă unul la unul, printre clienții voștri, partenerii de afaceri sau printre prietenii voștri foarte buni, s-a îndrăgostit de voi. Pentru alții dintre voi vine cu bani prin intermediul celorlalți, prin resurse împărtășite, aveți ceva de câștigat din această zonă a frumuseții, a poeziei, a artelor plastice și nu numai. Venus în Pește aduce o stare de confort, o liniște sufletească, aduce oameni buni în jur, oameni care au un drum și un sens spiritual în viețile voastre. Pentru alții dintre voi aduce regenerare, este casa morții și a renașterii, a regenerării și a transformării. Regenerare la nivel de suflet. Renasc în această lună și redescoper dragostea de sine, redescoper frumusețea vieții, astfel încât să-mi schimb sistemul de valori, să-mi schimb setul de credințe pe care deja îl am. Pe 20 martie avem echinocțiul de primăvară, care debutează cu tranzitul soarelui prin semnul berbecului în casa voastră a noua. Casa a noua, iată că este luminată de vitalitatea soarelui, de bucurie. Bucurie să interacționez cu oameni de altă cultură. Bucurie să mă extind în străinătate, poate prin activitatea mea profesională sau prin pasiunea mea, prin hobby-ul meu. Poate fi extindere la nivel de afacere, poate fi o relocare în afara țării, dacă unii dintre voi asta vă doriți. Pentru alții dintre voi este elevare, este aprofundare, este cunoaștere, este înțelepciune, este o conexiune foarte specială cu cineva anume sau întoarcerea fiului risipitor, și spun asta într-un sens foarte poetic și foarte elevat, în sensul că voi vă reîntoarceți la esența voastră pură și la sufletul vostru și aveți acum o ocazie unică să vă reevaluați viețile. Întrucât în această casă se regăsește și nodul nord în tranzit în berbec în acest moment și Chiron. Depășiți niște cicluri karmice foarte puternice, astfel încât să ajungeți lângă oamenii potriviți, în locul potrivit, pe linia voastră de destin. Mai departe, pe 23 martie, Marte, guvernatorul berbecului, și începe tranzitul prin Pești în casa a 8-a. Marte în Pești în casa a 8-a aduce vindecare. Scoate la suprafață traumele, durerea, scoate lucrurile ascunse din subconștientul nostru pe care noi nu vrem să le acceptăm la noi înșine sau la ceilalți. Marte în Pești este o energie visătoare, nu se simte confortabil aici. Marte este poate într-o oarecare măsură procrastinare sau atenția mea în această lună este canalizată și concentrată către frumos, către suflet, către probleme psihologice, către subiecte tabu pe care le descoper, le înțeleg pentru că au un sens în evoluția mea, întrucât am activitate în casa a noua. Pentru unii poate fi descoperirea unor chestiuni ascunse în niște contracte care acum se pot soluționa în instanță. Iar pentru alții dintre voi vine cu o pasiune interioară foarte puternică, cu o conexiune poate de iubire cu cineva cu care acum puteți în sfârșit să ajungeți la o concluzie sau poate fi cineva complet nou în viața voastră. Și nu în ultimul rând, pe 25 martie avem parte de luna plină din Balanță sau de eclipsa de lună din Balanță, care are loc pentru voi în casa a 3-a. În casa comunității, în casa cartierului, în casa studiilor pe care puteți să le faceți, dar care să vă întoarcă repede o investiție sau pe care să le terminați repede, a drumurilor pe distanțe scurte, a familiei extinse, a achizițiilor, a cercetării și a tehnologiei. Balanța este semnul relațiilor și al diplomației. În acest context, o lună plină vine cu încheiere, cu finalitate, cu capacitatea de a concluziona și de a modifica, de a corecta acțiunile din ultimele 6 luni. Mai ales că vorbim despre o eclipsă de lună care este mult mai puternică decât o simplă lună plină. Ceva la nivel de comunitate sau de familie extinsă ajunge la o concluzie, la o finalitate, ieșiți din niște conflicte sau nu veți mai fi pe niște drumuri.
Alții dintre voi trageți o linie și spuneți: de acum știu, asta vreau să învăț, asta vreau să fac eu în fiecare zi. Sau nu vreau să mai merg aici, nu vreau să mai discut cu anumiți membri din familia mea extinsă, pentru că nu au niciun rol, niciun sens în viața mea. Pentru alții dintre voi s-ar putea să fie o amânare a unor city break-uri, a unor drumuri pe distanțe scurte pe care le-ați fi făcut, a unor călătorii interne în țara în care vă aflați. Pentru alții dintre voi poate să vină cu ceva schimbări în comunitatea voastră, vecinii voștri, să se încheie ceva acolo, să se mute. Toate aceste lucruri pot apărea pentru voi aici. Iar pentru alții dintre voi vine cu o concluzie, vă întoarce cumva în copilărie pentru a vedea dacă voi ați învățat sau voi ați făcut în această viață ceea ce sufletul vostru v-a îndemnat, pentru că aveți acum capacitatea să corectați prin energia casei a 8-a care spune: de ce îți este frică trebuie integrat, înlăturat și vindecat. Eu vă doresc tuturor să aveți o lună minunată, plină de iubire, să fiți sănătoși și să vedem acum ce ne spune și energia cărților oracol pentru leu martie. Ia uite, Marte în Pești în casa a 8-a. Artă. Ai un talent ascuns, în această lună îl poți descoperi. De ce? Pentru că acel talent în curând va conta și va face o diferență enormă în viața ta la nivel de banii celuilalt. De resurse împărtășite, poți face bani din talentul tău ascuns. Pentru alții dintre voi este ieșirea din letargie, vindecare, acțiune, determinare, voință să mișcați lucrurile. Hotărâri foarte importante pe care le puteți lua în această lună. Și Pluton vărsător, evident, care se regăsește fix în opoziție în casa voastră a 7-a, pe descendent, în legătură cu relațiile voastre, ceva la nivel de relație cu partenerul de viață, cu ai voștri clienți, cu ai voștri parteneri de afaceri, poate și cu bunii voștri prieteni, se schimbă și se transformă în această lună. Puteți lua sau veți lua o decizie să încetați niște prietenii sau niște colaborări care înainte poate au fost sustenabile, dar incorrecte. Pentru alții dintre voi veți înceta un anume tipar în zona aceasta relațională, poate nu veți mai lăsa de la voi, pentru că Marte în Pești înseamnă nu mă mai sacrific, în sfârșit învăț să spun nu și să-mi fie ok, să nu-mi fie rușine, teamă să spun nu. E o energie foarte, foarte importantă pentru voi aici care se petrece și Pluto, să știți că vă ajută să vă detașați emoțional și să aveți curaj să faceți niște lucruri pe care poate înainte le-ați refuzat, să vă priviți practic fricile în față. Dorințe care devin realitate pentru leu în această lună. Ceva ce are legătură cu relația voastră sau cu o iubire pe care voi ați prețuit-o foarte mult. Poate a fost o idilă ascunsă, poate s-a petrecut ceva foarte spiritual departe de ochii lumii. Timing, timpul, sincronizarea cu cineva drag, cineva din trecutul vostru, pentru că avem energia în Pești, a planetei Marte, a planetei Venus, se poate întoarce din trecutul vostru, mai ales că eclipsa se produce în casa în care se regăsește în acest moment și nodul sud karmic. Ceva, o comunicare lăsată deschisă, acum poate fi reluată și concluzionată în sfârșit, după 2 ani, după 10 ani, după 5 ani. Manifestăm, puterea de a manifesta lucrurile pe care ni le dorim, care au legătură cu relația noastră, cu cineva drag, cu o relație, mai ales dacă sunteți singuri, sau lucruri care au legătură cu banii celorlalți, capacitatea de a deveni independent, de a vă extinde, de a avea know-how, cunoașterea, responsabilitatea, dar și capacitatea de a înființa o firmă, de a deveni antreprenor, de a vă detașa voi de o autoritate. Un nou loc de muncă mai poate fi aici. Să vedem mai departe. Leu, martie.
Nodul celtic, ce interesant, așa cred că a apărut și la RAC, o conexiune foarte spirituală care iese la suprafață în această lună cu cineva. Este o uniune divină între voi și dorința voastră cea mai mare, o concretizare, o manifestare puternică pe care o puteți face în această lună. Poate avea legătură cu o conexiune de iubire, poate avea legătură cu ceva din comunitatea voastră, să vă schimbați locul, să plecați în străinătate, să vă întoarceți acasă, să intrați într-un grup de oameni unde vă doriți să studiați ceva nou la nivel profund, să vă conectați cu cineva nou dacă sunteți singuri. Faimă și prestigiu mai poate fi. Și aici avem începuturi noi, copilul numărul 13, o comunicare cu cineva cu care nu v-ați mai auzit de foarte multă vreme. Pentru că acum Pluto are capacitatea de a regla, de a transforma, de a vă ajuta această zonă sau în această zonă a relațiilor. Ceva neașteptat, o surpriză de suflet, ceva foarte puternic la nivel spiritual se poate petrece pentru voi aici. Doar voi trebuie să vă aliniați la această energie, la această vibrație înaltă, să știți. Potențialul există. Dar este un potențial fără acțiunea și voința noastră, fără intenția noastră. Leu martie, să vedem ce ne spune și tarotul. În relații avem regina de spade, în zona planului material avem 8 de cupe și în zona planului emoțional sau sănătatea avem asul de bâte. Dacă sunteți singuri, regina de spade vorbește despre Pluto învărsător, despre capacitatea de a fi detașat emoțional de orice nivel de așteptare din partea cuiva sau detașarea de așteptări atunci când vine vorba despre o relație nouă. Cu cât sunteți voi mai aliniați de trup-suflet, cu atât mai ușor vă va fi să întâlniți pe cineva nou în viața voastră. Pentru unii dintre voi poate fi revenirea cuiva din trecutul vostru cu care ați avut o relație, iar pentru alții dintre voi este vorba despre respect și stimă de sine. Mai există aici un potențial ca în această lună cei care sunt născuți sub arhetipul leului să nu fie orientați neapărat pe zona relațiilor, ci pe zona relației cu ei înșiși și în această lună să se ocupe de propria sa dezvoltare, de propriul său suflet. Dacă sunteți în relații deja formate, regina de spade vorbește despre egalitate, fraternitate, fiecare cu viața lui. Fericirea mea nu depinde de tine. Atunci când ne întâlnim împreună, da, suntem doi oameni întregi, dar nu ne agățăm unul de celălalt sau fericirea mea nu depinde de tine. Fericirea mea depinde de mine, este o lună prin care voi, cu Marte în pești, Venus în pești și Pluto în Vărsător, să învățați iubirea de sine. Aici vorbim pentru unii dintre voi despre un potențial divorț, dacă acest lucru vă doriți, iar pentru alții dintre voi despre, poate fi înnoirea unor contracte, reînnoirea unor jurăminte sau trec la un nivel mult mai profund cu cineva până la nivel de relație de căsătorie, dacă înainte doar ne întâlneam din când în când. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare aici, regina de spade vorbește despre a vă aduna energetic, a vă lua energia de pretutindeni înapoi și a porni către un nou drum. Unii dintre voi puteți manifesta o întoarcere a cuiva în viața voastră, însă atenție că este necesar să aveți respect de sine și să fiți foarte raționali de această dată. Avem asul de monede împreună cu 10 de monede. Exact cum spuneam, potențial de căsătorie aici, de relație foarte elevată. Pentru unii dintre voi poate fi curajul de a înainta divorț sau curajul de a vă separa de cineva pentru că ajungeți la concluzia că nu mai aveți un drum împreună. Pentru alții dintre voi înseamnă, dacă sunteți singuri, cineva nou intră în viața voastră cu care potențialul să fiți într-o relație stabilă, corectă, cinstită și pură este maxim.
Iar pentru cei care sunteți căsătoriți, poate însemna fie ne reînnoim jurămintele, ne redescoperim noi pe noi înșine și pornim la drum, dar foarte înțelepți, foarte maturi, fără niciun fel de așteptare unul de la celălalt, dar cu un nivel maxim de încredere unul în celălalt, fiecare cu sufletul său, și când suntem împreună suntem o echipă de neînvins. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, există un potențial ca cineva cu care voi ați avut o relație și ulterior s-a căsătorit, să fi divorțat și să vă caute. Atenție că, uite, aici s-ar putea să existe această atenționare de a vă respecta voi pe voi înșivă, sau există potențialul ca cineva din trecutul vostru să revină, să existe acum potențialul de împăcare și să ajungeți în sfârșit abia acum într-o relație stabilă și frumoasă. Să vedem mai departe. Leu, relații. Avem un 3 de bâte întors. Este ca și când nu vreți să acționați unii dintre voi. Cei care sunteți singuri, exact cum spuneam, s-ar putea să aveți planuri sau lucruri mai importante în această lună și să nu vă orientați neapărat către găsirea unui partener care poate apărea în viața voastră, dar când lucrurile merg de la sine, fix tocmai pentru că voi nu îl căutați. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, unii dintre voi ați vrea să faceți un pas înainte către o separare, către un divorț, iar alții dintre voi căutați să amânați momentul unei separări, posibil, și tocmai de aceea stați pe loc. Iar în această lună, energia planetei Marte în Pești vă ajută să treceți dincolo de nemulțumiri, dincolo de bunurile materiale, dincolo de provocări și să vă conectați, să vă reconectați la nivel de suflet cu omul alături de care aveți deja o relație. Iar pentru alții dintre voi, energia vă spune sufletul tău ce vrea. Te simți aici în siguranță, în intimitatea ta, simți că te dezvolți, da urba, și în funcție de aceste răspunsuri să puteți acționa în consecință pentru luarea celor mai bune decizii în viețile voastre. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, aici a existat o amânare, a existat un foarte mare ocol între voi și cineva de care v-ați separat, posibil, și în această lună, din seninda, să se producă această manifestare și această sincronizare a alinierii energiei pentru voi, să puteți sta de vorbă, dar abia acum, pentru că acum Pluto vă ajută să nu suferiți, să puteți regla cumva conturile, să puteți înțelege cumva lecția astfel încât să nu vă doară și, mai mult decât atât, să vedeți dacă cumva mai aveți un drum împreună de acum înainte. Vedem mai departe pentru Leu, relații. Ce ne mai spune energia în luna martie? Mândrie, aroganță, ego și încăpățânare. Posibil în conexiunile voastre până acum să fi fost vorba despre Leu, despre voi, despre calitățile mai puțin apreciate ale arhetipului Leu, și acum, pentru că a intervenit Pluto aici în Vărsător, fix în opoziție cu casa voastră întâi unde aveți Leul, să fie vorba despre a învăța să transcend, pentru că am energia planetei Venus în casa 8-a, mândria, să mă uit la suflet, să fiu foarte înțelept pentru că avem tranzite în casa nouă, să văd dincolo de jocurile de culise, dincolo de jocul acesta numit viață. Este o lună foarte spirituală pentru voi, să știți. Și fundație, bază, temelie, familie și siguranță, întocmai cum am explicat anterior, mă simt în siguranță aici în relațiile mele, sau ce om pot avea alături astfel încât eu să mă simt în siguranță în intimitatea mea. Toate aceste lucruri în această lună pot ieși la suprafață, este potențial de iubire, este potențial de relație stabilă aici pentru voi, doar că trebuie depășită mândria și orgoliul, astfel încât să puteți trasa, să puteți turna o nouă fundație stabilă sau să o puteți corecta prin acea eclipsă, da? Uitându-vă la evenimentele din ultimele 6 luni, poate, sau din evenimente care s-au petrecut în luna octombrie, sfârșit de lună septembrie, cu 3-5 ani în urmă.
În zona planului material avem 8 de cupe care spune ceva se încheie, merg către un alt drum, casa 8-a. Iau niște hotărâri, îmi înfrunt niște frici, ceva ce am tot ezitat, acum cere să fie încheiat. Am nevoie să iau niște hotărâri, nu le mai pot amâna. Apar niște schimbări care au legătură cu veniturile voastre, prin resursele voastre împărtășite, poate, prin contracte deja semnate pe care le puteți rediscuta, reevalua. Uite, rediscuta, reevalua, judecata. Unii dintre voi veți fi poate un pic îngândurați în zona aceasta materială, aveți niște provocări în sensul că nu știți ce să faceți, ați dori să reveniți în câmpul muncii unii dintre voi, dar până acum nu s-au legat lucrurile astfel încât să fie așa, sau pentru unii dintre voi se creează o sincronicitate perfectă, astfel încât voi să aveți parte de noi proiecte, noi colaborări, de acum înainte, care să fie foarte orientate pe suflet, dar și pe viitorul vostru, să vă facă plăcere ceea ce faceți. 8 de cupe merge către 9 de cupe, pasul acela important pe care îl fac către visurile mele, către ceea ce îmi place cu adevărat să fac. Oh, a căzut din pachet. 9 de monede, împlinire la nivel financiar. Este o lună în care să știți că voi veți fi bine la nivel financiar, este o lună în care veți avea stabilitate la nivel financiar, atât că aici văd și ceva oboseală. Să fie ceva de genul, sunt obosit, am nevoie de odihnă și cu toate astea voi sunteți acolo pe poziții pentru că asta trebuie să faceți. Dar una peste alta aici pot să se întoarcă la voi niște bani, pot veni niște bani care au legătură cu ceilalți sau cu partenerul vostru de viață, dar ceva ce are legătură cu perioada verii trecute. Și aici mai avem 2 de monede. Colaborări noi, unii dintre voi s-ar putea să aveți noi ocazii sau să aveți niște alegeri de făcut în această lună care țin de banii voștri, să alegeți între 2 oferte de muncă sau să cereți o mărire de salariu. Uite, este o lună pentru a planifica viitorul pentru voi, să știți. Viitorul, cum să mă organizez mai bine când vine vorba despre contractele mele deja semnate, despre clienții mei. Asul de spade, ceva sigur, aveți nevoie de o nouă firmă, de o nouă entitate juridică sau de o nouă abordare. Poate unii dintre voi de reclamă, de marketing, care are legătură evident cu activitatea voastră. Pentru alții dintre voi este o nouă ofertă de muncă sau veți primi 2 oferte de muncă, 2 oportunități, 2 posibilități să rămâneți în țara în care sunteți, să plecați în străinătate și acest lucru poate fi. Ceva nou apare aici pentru voi. Pentru alții dintre voi poate fi și divorțul, da? Pentru că avem aici regina de spade, care în sfârșit acum se semnează și este momentul în care să faceți planuri noi despre cum vă veți descurca voi singuri la nivel financiar. Iar pentru alții dintre voi este o evitare a unui divorț, este o împăcare, o anulare a unor acte. Mă simt neîmplinit. Da, este ceva aici la nivel financiar care vă face să nu fiți întocmai bine, dar în această lună puteți regla. Veți avea forță pentru că va fi multă energie de foc să materializați niște lucruri noi în viața voastră la nivel financiar. Unii dintre voi veți avea mai mult de muncă și ajutor, să cereți ajutor. Alții dintre voi puteți cere ajutorul cuiva într-o instanță pentru că aveți tranzite în casa nouă. Și toate aceste lucruri se pot face cu ușurință, pentru că veți avea energie să depășiți absolut toate obstacolele. Pentru alții dintre voi este vorba despre voința și determinarea voastră, despre Marte al vostru. Cum veți iniția voi proiectele, așa le veți avea. Sau cum veți iniția voi activitatea aici în zona banilor, așa o veți avea, atât veți încasa. Și în zona planului emoțional, asul de bâte. Spre sfârșit de lună, să spunem așa, lucrurile vor fi foarte bune pentru voi. Sărbătoriți niște lucruri, veți putea manifesta, este focul, scânteia divină care vă ajută să manifestați și să vă îndepliniți o dorință. Poate fi o relație foarte pasională cu cineva, poate fi cineva foarte pasional care să dea buzna în viața voastră sau poate fi momentul acela de aha în care faceți un pas înainte către ceva ce vă doriți voi, către un nou început, indiferent în ce arie din viața voastră. Pentru alții dintre voi, atenție la nervi, la supărare și la tensiune arterială.
Cavalerul de cupe. Iubirea plutește în aer pentru leu în această lună, unde cineva vă poate curta, cineva vă poate vorbi frumos. Este vorba aici despre proiecte noi pe care le începeți, care vă fac plăcere, antreprenoriat, independență financiară sau un serviciu nou pe care în sfârșit îl găsesc cu ajutorul cuiva. Cineva îmi face o recomandare, cineva mă recomandă. Pentru alții dintre voi este cineva complet nou pe care acum aveți ocazia să îl cunoașteți, care vă curtează și insistă și îl veți vedea determinat și hotărât. Iar pentru alții dintre voi este vorba despre o vindecare. Despre curajul de a renunța la ceva ce poate vă face plăcere, dar în egală măsură vă face și rău. Poate fi un viciu. 7 de cupe. S-ar putea până pe 10 martie așa să fiți un pic confuzi pentru că este încă Mercur în Pești, să nu știți către ce să vă îndreptați, dar pe măsură ce tranzitele își fac treaba și înaintăm în energia lunii martie, lucrurile vor deveni mai clare pentru voi. Cineva nehotărât, cineva care nu a fost hotărât în trecutul vostru se poate întoarce, sau cineva care a avut de jonglat, de optat între voi și altcineva, vă poate căuta acum, puteți manifesta o discuție. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre o sarcină, despre un copil. După tratamente sau îndelungi încercări, Asul de cupe, vindecare și o iubire nouă sau iubirea în cineva, în sfârșit vă spune iubirea. Avem apa și focul. Aici este multă energie spirituală pentru voi în această lună. Cam cum și când puteți materializa voi așa, începând cu luna martie, dar când puteți vedea exact ceva concret? Atunci când toate lucrurile sunt aliniate în timp divin și avem aici sincronizarea și aici sincronizarea cu timpul divin. Lucrurile sunt în desfășurare deja pentru voi, să știți că este o energie foarte puternică aici. Talismanele. Uite, cineva care înainte nu se grăbea va face acum un efort. Fie voi trebuie să depuneți un efort, să vă grăbiți puțin, că pierdeți o șansă sau să luați o hotărâre pe care ați tot amânat-o. Fie cineva care înainte a avut de ales între voi și altcineva, poate acum să reapară în viața voastră, să discutați, să lămuriți niște chestiuni. Atenție pentru alții dintre voi la piept și la plămâni. Tristețea și inima, racul și leul pot fi două indicii. Un pic dramatic, da, poate fi o relație din trecut care s-a încheiat un pic dramatic, care nu prea va conveni, dar care acum se poate lămuri în sfârșit după o lungă perioadă de timp. Bună problema sunt eu, cineva care să revină din trecutul vostru să-și ceară scuze. Avem eclipsa aceea din balanță care vorbește despre relații din trecut, care acum se pot lămuri. Uite, mă eliberez de un stres, de o povară, de o durere. Asul din mânecă, un început. Voi aveți aici 1, 2, 3, 4 ași. Aveți toți așii pe masă. Nu am mai ieșit așa la niciun semn până acum. O călătorie, ceva ce se aude tare, se aude tare. Știți cum se aud vapoarele? Se aude tare. Cineva intră cu trompeta, cineva intră furtunos în viața voastră. Uite, poate fi și un copil aici în discuție sau voi vă vindecați stima de sine, copilul interior din voi. Pentru alții dintre voi este o reușită fabuloasă în zona medicală. Pentru alții dintre voi calcule pentru relocare, o potențială nouă ofertă de serviciu pe care o veți analiza. Unii dintre voi vă veți aranja pentru un eveniment bun, plăcut, frumos, care, da, vă poate surprinde. Să vă folosiți intuiția în alegerile voastre în această lună. Uite, casa a noua, nebun după tine. Cineva în sfârșit ajunge la o concluzie că vă place, că voi sunteți totul lor. Este o lună pentru bani, putere și glorie, pentru faimă, exact cum spuneam, sau cel puțin în care să începeți să pregătiți terenul pentru așa ceva. Pentru alții dintre voi sunteți foarte puternici. Foarte puternici, cineva vă recunoaște niște merite, cineva se trezește la viață, ia uite, cu surle și trâmbițe, cu furtunos, cineva are parte de o trezire spirituală, voi sau cineva drag vouă, cu care ați avut o relație. Pentru alții dintre voi este o nouă ofertă, este o nouă viață și veți materializa acest lucru. Un rac, cineva
cu care poate ați avut o legătură sau este vorba despre casă, o nouă casă, un nou domiciliu, ceva legat de părinții voștri, de care vă eliberați acum de o tristețe, de o durere sau aveți o bucurie, faceți o vizită acasă. Aici este vorba despre a trece peste spațiu și timp, o conexiune care a durat în spațiu și în timp, a trecut peste acesta, cu brio, și în această lună puteți vedea niște rezultate. Aici vorbim despre un copil care va avea nevoie de atenția voastră, despre o sarcină în această lună, pentru că avem casa 8-a acolo. Relația cu un frate, o soră, care se poate regla. Și aici avem inițiala G. Inițiala G. Poate fi și numărul 6 și numărul 9 și din nou, uite, avem aici racul. Glorie, vedeți? Glorie, glorie. Este o lună de glorie pentru voi. Este o lună în care să vă faceți planurile, să analizați bine ce aveți de făcut, pentru că veți vedea foarte multă mișcare în viețile voastre. Eu vă mulțumesc tuturor, să aveți o lună minunată, să fiți sănătoși, împliniți și iubiți și să ne reauzim cu bine și data viitoare.